Bună ziua și bine ați venit alături de mine în bucătărie. Astăzi voi pregăti un cotlet de porc cu boabe de porumb și sos din lapte de cocos. Pentru rețeta mea să vă arăt ce folosesc. Am aici, nu am cântărit cât cotlet folosesc, am să vă arăt la final câte felii de carne am obținut din acest cotlet. Cotletul este marinat, pentru marinada am folosit apă, ulei de măsline extra virgin presat la rece, 2 linguri de pastă de ardei, coriandru, oregano, puțin usturoi și zeamă de la jumătate de lămâie. Am lăsat câteva ore la frigider carnea, iar acum înainte cu o oră de a începe filmulețul am scos-o din frigider ca să ajungă la temperatura camerei. Aici folosesc 400 ml lapte de cocos la conservă, da? Deci este achiziționat din magazin, o cutie de boabe de porumb eco, are 230 de grame, o ceapă jumate, 2 căței de usturoi, un ardei roșu și un ardei galben. Pentru început voi tăia ceapa și ardeii. Așa. La fel am să tai și ardeii. Așa, am tăiat legumele mărunt, iar acum, din marinadă, am să pun în această oală pentru a înlăbuși ceapa și ardeii. Dacă e nevoie, ulterior am să mai adaug. Așa arată, acum am să pun pe foc și am să pun capacul. Între timp mi s-au gălit, cum se zice, aceste legume. Eu am tăiat mărunt usturoiul, îl voi adăuga aici și am să adaug acum și carnea. Doisprezece felii am. Voi adăuga restul de marinadă și am să completez cu apă. Am să pun capacul și am să las carnea să fiarbă. Eu știu că acest cotlet nu se gătește foarte mult, dar având în vedere că îi voi da și lui Raul, eu vreau să mă asigur că este fiert bine. Apa a scăzut, carnea s-a fiert, acum este momentul în care voi pune laptele și porumbul și am să mai las puțin pe foc. Mai dea un clocot și e gata. Între timp voi pregăti și o mămăligă. Dacă doriți, sosul se poate îngroșa cu amidon de porumb,
Eu, având în vedere că am pus suficient de multe legume care dau așa o consistență mai groasă sosului, nu am să folosesc amidon. Umple el. Am terminat de făcut și mămăliga, am pus și cotletul în farfurie, să vă arăt. Așa arată. Este foarte bun la gust. Dacă vă place ideea mea de cotlet de porc, vă rog frumos să-mi dați mai un sus. Like. Nu, așa la. Vă rog frumos să-mi dați mai un sus. Like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Mama! Îți place? Cum faci? Da. Să avem copilași sănătoși și mâncăcioși. O zi bună! La revedere!